Suntem în acest moment în legătură directă la legile afacerilor cu Florentin Țuca, aflat la Monte Carlo, noul Europe Managing Partner of the Year. O primă întrebare, haideți să-i spunem clișeu, domnule Țuca, vă așteptați? Credeți că se poate? Bună seara, în primul rând, mulțumesc pentru apel. Nu știu să răspund la întrebarea asta foarte directă. Da, de ce nu? Nu știu ce să spun. A mai fost nominalizat acum 3 ani de aceeași publicație și e greu de anticipat, e greu de spus, da, se poate, da, sunt șanse, pentru că în ciuda unor speculații sau a unor suspiciuni, jurul este extrem de independent, iar rezultatele sunt ca la Oscar sunt ținute secret multă vreme, adică până în seara decernării premiului. A fost un criteriu faptul că nu ați câștigat premiul pentru cea mai importantă firmă de avocatură din România. În momentul ăla, eu personal cel puțin am crezut că șansele dumneavoastră personal pentru acest premiu, fără doar și poate mult mai important, au crescut considerabil. Ați simțit și dumneavoastră acolo același lucru? Sincer, da. Dar nu știu dacă juriul a analizat în corelație cele două subiecte. Lesne de înțeles că pentru firma pe care o conduceți este un succes important, fără doar și poate, dar foarte importantă este distincția pentru dumneavoastră în plan personal, i-aș spune. Așa este? Mulțumesc. Înainte de toate, este o distincție care, iertați-mi, nu vreau să folosesc vorbe mari, este o distincție care aparține echipei minunate care mă înconjoară. Este într-adevăr o distincție a firmei Țuca Zburcea și Asociații, da, este și o recompensă personală și, nu în ultimul rând, cred că este și un bun semn pentru avocații români în general, pentru că este un plus pentru avocatura românească care apare mai vizibilă pe harta avocaturii europene. Pentru piața avocaturii locale este un semnal pozitiv. Au fost mai multe astfel de semnale în ultima vreme care să creeze un trend, care să ne dea dreptul că acest premiu pe care l-ați obținut dumneavoastră este doar un început? Aș zice că da. Am ascultat prezentarea dumneavoastră și din acea prezentare chiar reiese că avocatura românească este ceva mai vizibilă. Faptul că The Lawyer a consacrat României un spațiu special, scoțând-o din categoria țărilor est-europene sau balcanice în analiza acestor distincții, este un bun semn și cred că avocatura românească are de câștigat pe tema. Care a fost reacția sălii la cald? Dumneavoastră erați, așa cum ați spus adineauri, la a 3-a nominalizare. Vă considera într-un fel colegii avocați lângă care ați stat, să spun, sau cu care ați discutat înainte, pentru că se întâmplă la astfel de evenimente, componenta de networking este foarte importantă, vă considerau favorit? Nu știu, sincer nu știu. Eu la a doua nominalizare la The Lawyer, odată am mai fost nominalizat de Financial Times. Asta e a doua nominalizare a acestei reviste, acestei publicații. La masa noastră, la masa la care stăteam eu, evident, ne susțineam unii pe alții și în momentul în care s-au decernat premiile pe, de exemplu, firma de avocatură din Cehia sau Europa Centrală, în caz de față, susțineam colegii de la masă. Bineînțeles că în momentul în care s-au publicat nominalizările sau afișat nominalizările, colegii de la masă la care stăteam mă susțineau fervent, dar nu pot spune că lumea mă considera favorit sau nu vă imaginați că în momentul în care s-a pronunțat numele meu, lumea a început să scandeze numele meu. Nu, nici de cum. E pur și simplu. Domnule Țuca, ați spus că, sau mă rog, vă feriți să folosiți cuvinte mari. Haideți să nu ne ferim, pentru că până la urmă este un moment mare pentru avocatura din România și pentru dumneavoastră personal. Ați primit mesaje de la confrații din Breaslă? Da, am primit mesaje de la câțiva competitori și covârșitoarea majoritate a felicitărilor de la confrații din firmă. Care a fost? Vă rog. Mi s-a părut că vreți să mai continuați. Vă rog. Eu vreau să
ne întrecem în politețuri. Vreau să vă întreb care a fost tonul general al conferinței. Vi s-a părut o undă de optimism, să-i spun, mai accentuată decât anul trecut? Ați găsit o comunitate mai strânsă în jurul propriilor valori și în trendul optimist al piețelor europene? E o întrebare complicată, pentru că vreau să vă mărturisesc că nu știu să răspund la întrebarea asta. Am găsit atât de multe mesaje optimiste și atât de multe îngrijorări la oaltă, încât rezultanta e greu de conturat. Oameni foarte optimiști și oameni foarte îngrijorați în aceeași comunitate, în aceeași încăpere. Nu știu ce să spun. Oameni care... Și nu e prima oară. Am fost la Dublin la o conferință a International Bar Association acum o lună de zile și am constatat aceeași stare de spirit. Oameni care ies de la slujba de mormântare, de la provod și se duc la discotecă. Adică oameni care cu un ochi râd sau cu un ochi plâng și cu altul după aia râd. Oameni care stau pe punte în Titanic și văd cum se izbesc de iceberg și pe urmă coboară în puntea